Astăzi am să vă vorbesc câte ceva despre tulburarea de panică. Ce este această tulburare de panică? Este una dintre formele anxietății clinice și de obicei apare după 20 de ani, dar există și excepții. Aceste episoade apar ca din senin, brusc, pe neașteptate și cu o agitație intensă sau anxietate intensă sau neliniște intensă. Atacurile de panică pot dura de la câteva minute până la câteva zeci de minute. De obicei ating intensitatea maximă în primele 10 minute. Se poate întâmpla, de exemplu, o persoană să meargă pe stradă sau să urce scările și dintr-o dată să se simtă copleșită de o senzație de rău, să amețească, să-i se pară că inima îi va ceda. Aceste senzații mai pot să apară și când suntem la volan, fără ca înainte să fi depus un efort fizic, să zicem. Simptomele atacului de panică pot fi foarte diverse, dar întotdeauna sunt extrem de neplăcute, iar persoana poate avea convingerea că sănătatea sa este pusă în pericol, sănătatea fizică cât și cea mentală. Printre simptomele care apar în atacul de panică sunt palpitații, transpirații, bătăi puternice ale inimii, amorțeală, furnicături în corp, în special în membre sau la nivelul feței, senzație de sufocare, senzație de nod în gât, pot să aibă senzația de respirație îngreunată sau că mi se taie respirația. Putem să simțim o presiune, un disconfort la nivel toracic, greață, vărsături, diaree, alte probleme, să zicem, cu stomacul sau cu colonul. Senzație de rău, senzație de amețeală, parcă îți pierzi echilibru, îți vine să leșini, senzații de irealitate, parcă ai fi în afara corpului, ai o senzație ciudată, neobișnuită, apare frica de a nu muri sau, dacă înnebunesc, deci și această teamă de a pierde controlul sau de a înnebuni. Trebuie să fim totuși atenți că uneori aceste simptome pot să aibă la bază cauze medicale, adică un hipertiroidism sau o hipoglicemie, inclusiv diabeticii pot să pățească lucrurile acestea, tulburări cardiovasculare, astm, edem pulmonar, enfizem pulmonar și așa mai departe. Practic, vorbim de un atac de panică în momentul în care nu îl putem lega de ceva anume, de nicio cauză somatică, adică nu avem nicio problemă organică pentru simptomele cu care ne confruntăm. De obicei, aceste persoane își fac foarte multe controale medicale. Evident că într-o anumită măsură este normal, înainte de ne apuca de terapie, trebuie să facem niște controale medicale pentru a exclude orice condiție medicală care pot da simptome asemănătoare cu atacul de panică. Dacă avem un singur atac de panică, practic nu se poate pune un diagnostic. De fapt, foarte multe persoane în această viață trec printr-un cel puțin un atac de panică și nu neapărat trebuie să dezvolte o tulburare clinică. Deci, tulburarea de panică înseamnă atunci când o persoană trece într-un mod repetat prin atacuri de panică și începe să fie copleșită de tot felul de îngrijorări. Dacă voi înnebuni, dacă voi muri, dacă nu o să mai fiu în stare să muncesc, dacă copilul meu cu cine o să rămână, dacă nu o să mă mai pot bucura de viață și etc. Din cauza acestor preocupări intense și exagerate, evident, de a nu trece din nou prin atacuri de panică, unii oameni încep să-și modifice foarte tare comportamentul, încep să evite situațiile ce ar putea să declanșeze un atac de panică. Dacă, de exemplu, o persoană a avut, să zicem, primul atac
de panică și de o intensitate foarte mare într-un supermarket, s-ar putea să evite supermarketurile pentru că asociază că acolo i s-a făcut rău și nu mai merge, sau dacă i s-a făcut rău la volan, nu mai urcă la mașină, sau dacă i s-a făcut în timpul sportului rău, nu mai face sport. Și uite așa, foarte multe persoane ajung să nu mai iasă pe stradă și încep să dezvolte și alte probleme, cum ar fi agorafobia. Deci, dacă aceste lucruri încep să afecteze viața dumneavoastră și aceste simptome și comportamente pe care le-am amintit vi se par cunoscute, poate că nu ar fi rău să apelați totuși la un specialist, un psiholog clinician care să vă poată pune un diagnostic și să vă trateze corect.